Nu trebuie să ne acuzați cumva că nu v-am arătat cam tot ce se întâmplă pe litoral în această vară. Am fost și la mare, v-am arătat deschiderile importante de cluburi de pe litoralul românesc, dar, ce e drept, anul acesta ne-am orientat mai mult către țară, să vă arătăm faptul, să vă demonstrăm, mai corect fie spus, faptul că și în țară, chiar dacă este plin sezon estival, lucrurile funcționează maxim. Și iată, încă o dovadă în plus în a-mi susține cele spuse mai devreme. Se întâmplă și se vor întâmpla și îl veți vedea și veți constata acest lucru în următoarele aproximativ 20 de minute, unde vă spun că e normal nu să vă spun unde suntem, la Deva. Aici, iată, suntem, iar desigur gazdă, când spun Deva, ce poate fi decât Collection Glam Club. Vizionare plăcută în plin sezon estival la început de luna august din Deva. Nu trebuie să ne acuzați cumva că nu v-am arătat cam tot ce se întâmplă pe litoral în această vară. Am fost și la mare, v-am arătat deschiderile importante de cluburi de pe litoralul românesc, dar, ce e drept, anul acesta ne-am orientat mai mult către țară, să vă arătăm faptul, să vă demonstrăm, mai corect fie spus, faptul că și în țară, chiar dacă este plin sezon estival, lucrurile funcționează maxim. Și iată, încă o dovadă în plus în a-mi susține cele spuse mai devreme. Se întâmplă și se vor întâmpla și îl veți vedea și veți constata acest lucru în următoarele aproximativ 20 de minute, unde vă spun că e normal nu să vă spun unde suntem, la Deva. Aici, iată, suntem, iar desigur gazdă, când spun Deva, ce poate fi decât Collection Glam Club. Vizionare plăcută în plin sezon estival la început de luna august din Deva. Collection Glam Club. August, vară, deja au năvălit și românașii noștri de la muncă, au venit acasă. Distracția e maximă, chiar dacă pe litoral e omorul de pe lume, vreau să vă spun că nici țara însă nu suferă de pe urma faptului să spunem că mulți pleacă în concedii către litoral. Nu. Și iată, o să vedeți că în seara aceasta așa se întâmplă, cel puțin aici la Deva. Sunt foarte mulți oameni care ies în weekend, se distrează și cel puțin în Deva preferă un singur loc. Collection Glam Club. Lângă mine, nu l-ați cunoscut când am fost data trecută, în iarnă, l-ați cunoscut pe băiatul dânsului, pe care cum îl chema? Raul. Raul, așa, pe Rauluț. Acum a zis tatăl că ar trebui să spună și el 2-3 vorbe. Chiar îmi părea rău că atunci n-am reușit să-l prind pe dânsul, dar iată, de data aceasta este lângă mine și o să-l întreb și cum se cheamă. Sorin Bută. Sorin, domnul Sorin. Sorin, ce domnul? Ne domnim? Ne domnim? Nu. Ok, gata, Sorin. Sorin, felicitări pentru faptul că, iată, în plin sezon estival reușiți să doborâți, dacă e să mă întrebați, recorduri după recorduri. Am înțeles că Collection Glamul din Deva funcționează maxim de joi până duminică. Da, într-adevăr, sunt foarte bucuros. La urma urmei, mă așteptam să meargă foarte bine, țin cont de faptul că am dorit să fac într-adevăr un club, în sensul bun, pentru Deva și nu numai, pentru toate orașele din județul Hunedoara. Așa cum ai spus, nu este o problemă că este sezon estival, clienți sunt foarte mulți, lume bună, lume selectă și chiar fiind sezon estival, sunt mulți... Vârf, putem spune. Se obișnuiesc cu distracția de pe litoral și bineînțeles că își doresc când se întorc înapoi
acasă, la Deva. Să continue și cred eu că sunt foarte mulțumiți că într-adevăr le oferim ceva de calitate.